o parte din relația noastră moare când se întâmplă lucrul respectiv. Se pierde încrederea. Dau inimioară pe Instagram unei foste colege, unei colege, care este, habar n-am, în costum de baie la plajă. Și... Zic pentru oamenii care ne privesc, urmăriți acest episod cu partenerul de viață, dar vă încurajăm să stați departe pe canapea unul de celălalt. Infidelitatea apare în momentul în care în uniunea cu celălalt, cu care trăim infidelitatea, reactivăm sau reînviem o parte din noi care în relația noastră murise. Și cu un profil, stil de atașament evitant, tendința mea în momentele alea a fost minimizare, ce simt, fugă în muncă, altă relație. 2 ani mai târziu de când s-a terminat relația, conduceam spre undeva unde aveam un curs și am mers pe autostradă și am trecut pe lângă orașul din care era ea, un drum pe care îl făceam de multe ori cu ea și m-a apucat plâns în mașină. 2 ani mai târziu. Și dau exemplul ăsta pentru că eu am avut sentimentul în aia 2 ani că eu am metabolizat pierderea asta, că sunt bine, uite, sunt în altă relație. Fericirea relațională nu mai este nu mai este o aspirație, ceva pe care vom trăi la un moment dat sau din când în când, ea trebuie să se resimtă... E o așteptare. Este o obligație. E o obligație. Și mai este frumos. Ceva ce trebuie să resimțim, să fim fericiți împreună, pentru că este o datorie morală față de mine. Eu aleg să ies din... Ce bine că ai zis asta, că mi-a mai venit ceva. Acum să te întreb. Experiența infidelității este ca o gaură neagră care îi absorbe constant, adică verificări constante, hipervigilență, reproșuri constante. Dacă o formă de infidelitate urmată de reparare ineficientă și ne zice ea vinovatul nu-și asumă responsabilitatea sau repercursiunile, e afectată încrederea într-o manieră substanțială, dacă mai are căi de a fi depășită. Salutare! Asculți Mind Architect, un podcast susținut de PPC România. Salutare, oameni buni! Suntem la un nou episod în studioul Mind Architect în parteneriat cu pagina de psihologie și astăzi vorbim despre o temă importantă, dar intensă, și anume infidelitatea, pe de o parte, și pe de altă parte vom discuta și despre pierdere și despre cum relația între infidelitate și pierdere poate să ducă la încheierea relației sau la reconstrucția unei relații. Am alături de mine un om foarte special și anume Oana Calnegru, despre care o să vă spun câteva cuvinte. Oana e psihoterapeut, e supervizor și formator în psihoterapia familiei, cu practică centrată pe terapia relațională, pentru că, desigur, colaborator pagina de psihologie. Lucrează cu pasiune în cabinet, abordează o paletă largă de problematici, de la terapie de cuplu, lucru cu copii, adolescenți și adulți, până la contexte de intervenție de grup. Din 2017 coordonează proiecte psihoeducaționale în cadrul paginii de psihologie, printre care programul de formare pentru consilieri parentali Parenting Masterclass, un demers dedicat sprijinirii părinților și specialiștilor în construirea unor relații familiale sănătoase și funcționale. Pe plan personal, Oana este mama a 2 adolescenți, 13 și 17 ani, la momentul când înregistrăm, și se află într-o relație de cuplu de peste 20 de ani. Experiență de viață care îi nuanțează și îmbogățește practica profesională. Urmează să povestim despre infidelitate, cum și când apare, despre pierdere, despre etapele procesării pierderii, de la negare, de la șoc, negare, furie, tristețe, acceptare și multe altele. Vorbim despre ce duce la infidelitate, despre care sunt motoarele din spate, vorbim despre cum arată un proces de reconstrucție într-o relație în care a apărut infidelitatea, vorbim despre ce opțiuni au cuplurile și despre multe, multe altele. Vă invit tare să rămâneți alături de noi, că e o conversație fascinantă, așa că, fără să mai lungim, draga mea, intrăm într-o temă complicată, dar și necesară, subiectul infidelității, și după aia o să facem tranziția la pierdere. Cum ne-ai învățat și cum ne-am documentat vin mână-mână. Te întreb direct cum definim infidelitatea și ce pălării sau forme ea. Că mă gândesc că nu e doar despre cea fizică sau sexuală, ci infidelitatea poate să îmbrace multe mantii.
Ți-aș răspunde scurt, printr-o definiție mai degrabă universal acceptată, însă ar fi necesar să spun după aia că această definiție cuprinde foarte multe nuanțe. Ok. Așadar, printr-o definiție universal acceptată, infidelitatea este mai degrabă acest set de comportamente, da? Deci nu l-aș limita la un singur comportament, acest set de comportamente care încalcă un acord relațional explicit, adică asumat, negociat de către parteneri, sau implicit, adică mai degrabă presupus de către parteneri, și prin încălcarea acestui acord sunt afectate încrederea, loialitatea, siguranța emoțională, toate aceste aspecte care se resimt câteodată traumatic de către cel puțin unul dintre parteneri, mai degrabă partenerul rănit de infidelitate. Cam asta este definiția așa general acceptată. Ok. M-aș concentra un pic pe subiectul explicit și implicit. O bună oprire pe aceste nuanțe. Exact. Deci, e un set de comportamente care încalcă acordul relațional și duce la ceva advers, pierderea încrederii, trădare, consecințe. Bun. Explicit înseamnă că noi doi într-o relație de cuplu, de prietenie, de colegialitate, de orice fel ar fi ea, agreem ceva și eu mă port diferit de cum am agreat. Sau tu te porți diferit. Și asta este o formă de trădare. Bun. Da. Asta e la explicit. Dar la implicit m-ar ajuta să-mi dai niște exemple, pentru că mă gândesc că sunt multe conflicte care apar în relații pentru că oamenii au percepții diferite despre ce e permis sau ce e interzis. Exact. Și de acolo... Și pentru că au percepții diferite, ei presupun că ceea ce are sens pentru mine ar trebui să aibă sens și pentru tine. Și dacă luăm exemplul ăsta foarte clasic al relației de cuplu tradiționale, oamenii sunt împreună și dacă sunt împreună își asumă implicit această fidelitate, această loialitate, că noi vom fi împreună, această exclusivitate, noi vom fi împreună și că nimic nu va intra între aceste granițe. Însă, descoperim, și eu descoper asta în munca mea practică de ani de zile, că partenerii, nenegociindu-și în mod clar ce înseamnă această exclusivitate, apar o serie de comportamente pe care ei le fac și care nu îi conștientizează de faptul că asta ar putea să-l rănească pe celălalt partener. De exemplu, sigur, comportamentele alea foarte clasice și dureroase sunt interacțiuni sexuale cu alți parteneri sau implicări emoționale în alte relații. Și astea sunt comportamentele astea clasice de infidelitate. Însă sunt foarte multe nuanțe care apar, alte comportamente, cum ar fi. Dau inimioară pe Instagram unei foste colege, unei colege, care este, habar n-am, în costum de baie la plajă. Și... Zic pentru oamenii care ne privesc, urmăriți acest episod cu partenerul de viață, dar vă încurajăm să stați departe pe canapea unul de celălalt. Iar eu aș mai adăuga ceva pe lângă ce ai spus tu și m-aș uita în cameră direct. Așa, te rog. Dacă urmăriți acest episod împreună cu partenerul de viață, cred că este o oportunitate excelentă să puneți un pic de pauză și să spuneți ce din ceea ce tu ai putea face m-ar răni pe mine. Ce din comportamentele pe care tu le-ai avea, cum ar fi inimioara pe Instagram, cum ar fi să împărtășești anumite detalii intime despre tine sau despre relația noastră cu altcineva. Mai ales dacă este altcineva de sex opus, pentru că asta ar putea să se simtă amenințător. Dacă te uiți la pornografie, dacă te masturbezi, dacă mergi la, masaj cu finalizare, dacă mergi la striptease, da? Toate comportamentele astea. Ce înseamnă? Eu trebuie să-ți mărturisesc că în practica mea am întâlnit comportamente considerate amenințătoare, trădătoare de către parteneri într-o umbrelă atât de largă. Îmi imaginez. De la comportamente care îi fac pe parteneri să se simtă amenințați, trădați, precum suntem într-un context social și dacă tu întorci privirea către altcineva, pentru mine asta înseamnă trădare, altcineva de sex opus. Pentru mine asta înseamnă trădare, mă simt amenințat, este o formă de infidelitate. Și
să-i spunem că asta e atât de inofensiv în cele din urmă, că ne putem uita la alți oameni, da? Până la extrema cealaltă, în care sunt negociate limite sau comportamente ale trădării în felul următor. Poți avea interacțiuni, inclusiv sexuale, cu alți parteneri, însă nu poți avea copii cu alți parteneri. Da? Și nu este o relație deschisă. Adică nu este relație consensual, non-monogamă, în care noi amândoi deschidem relația și putem avea relații agreate sexuale cu alți parteneri. Deci ce descrii tu e că unul îi dă acordul celuilalt să facă asta, cu limita poți să faci sex, dar nu faci copii. Poți să faci sex cu altcineva, dar un sex protejat. Și fără să apară o sarcină ulterior. Câte lucruri am avea noi de vorbit. Așadar, aici. Iată, e o paletă foarte... Aceste comportamente, această umbrelă foarte largă a comportamentelor care pot fi considerate trădare, iar asta mă duce la o altă nuanță a explicării infidelității, pe care mulți autori, mulți psihologi care au studiat și pe care o văd și eu din practică, vin și spun că ceea ce ne-ar putea ajuta foarte tare să înțelegem infidelitatea este să o vedem prin ochii partenerului rănit. Pentru că într-o relație de cuplu, unul dintre parteneri poate să facă anumite comportamente dacă celălalt nu se simte trădat. Poate să meargă la striptease, poate să aibă împărtășiri emoționale sau apropieri cu altcineva, inclusiv sexuale. Dacă pe mine asta nu mă rănește, dacă pentru mine asta nu este o problemă, da, fie că le-am agreat explicit, cum spuneam mai devreme, fie chiar implicit. Se întâmplă și descoperim că eu n-am o problemă. Se întâmplă și nu am o problemă cu asta, pentru că sunt alte valorile, altele care mă interesează, atunci nu putem numi infidelitate. Așadar, este această nuanță pe care o întâlnim în literatură și o vedem importantă în practică când ne uităm la infidelitate prin ochii partenerului care se simte rănit. Așa ne spune Constantin, trădare, dar să știu și eu. Corect, nu? Da, și apropo de ce spune Constantin, iartă-mă doar un pic pentru că mi se pare excelent. Vreau să știu adevărul acesta? Adică vreau să știu că m-ai trădat orba. Apropo de conversațiile pe care le-ar putea avea partenerii acum. Trădare, dar vreau să știu și eu. Sunt adevăruri pe care partenerii negociază dacă vor să le afle orba. Și anume, team building, alcool, substanțe, petrecere, habar n-am, s-a întâmplat one night stand, s-a întâmplat acolo, nu înseamnă nimic, cum spun, a fost doar o dată, nu înseamnă o relație, nu înseamnă implicare emoțională. Nu vreau să-mi spui asta. Că tu ți-ai pierdut mințile, ar spune un partener, că tu ți-ai pierdut mințile și că, habar n-am, ai consumat alcool și că ai făcut lucrul ăsta, eu nu vreau să știu asta. Pentru că dacă mi-ai spune asta, m-aș simți obligat, forțat să iau o decizie, să fac ceva cu această informație, această informație spune ceva despre mine, spune ceva despre tine. Iar eu nu vreau să am această responsabilitate. Și poziționarea asta în care eu nu vreau să știu anumite lucruri, în experiența ta în practică ai observat că oamenii ajung să o aibă după ce se întâmplă trădarea, ajung într-un punct de tensiune și acolo stabilesc: aș fi preferat să nu știu sau te rog dacă se mai întâmplă, nu-mi spune. Și da, și nu. Sau a priori. Și da, și nu. Sunt parteneri, apropo de acordurile explicite, care își stabilesc, rar se întâmplă, dar își stabilesc și vine cumva dintr-un istoric cultural al nostru. Bărbatul calcă strâmb, se mai întâmplă, dar nu vorbim despre asta. Dacă e discret, dacă nu mă rănește, dacă totuși mă face să mă simt în siguranță, oferă stabilitate familiei și dacă mai calcă strâmb, nu vreau să știu despre asta. Pentru că asta este un filon cultural al specificului nostru național. Da? Bărbaților le era cumva... Tolerat, exact. Da. Ăsta este cuvântul. Le era tolerată sau le era minimizată infidelitatea, femeile erau însă ostracizate, erau blamate, era cu un stigmat mult mai mare și atunci în aceste acorduri explicite pot apărea, cum spuneai tu mai devreme, a priori,
conversații pe care partenerii le au și spun, uite, dacă se întâmplă o dată, nu vreau să știu. Sau dacă nu înseamnă nimic, sau când ești în delegație, sau așa, nu vreau să știu, nu-mi spune că e prea complicat. Așa cum sunt persoane care stabilesc tot a priori, trădare, dar vreau să știu. Da. Adică vreau să știu orice adevăr, oricât de dureros ar fi. Prefer să știu decât să nu știu. Da, pentru că asta mă pune pe mine în poziția să pot face o alegere conștientă ulterior dacă cu acest adevăr aleg să merg mai departe în această relație sau ce am de făcut cu ele în cele din urmă sau... Dacă ți se pare folositor și relevant ceva din ce ai urmărit până acum, te rog din suflet, ajută-ne cu un like, un hype și mai ales cu un comentariu legat de ce ai găsit valoros în episod până acum. Astea sunt cele mai simple moduri de a ne susține, cu 0 costuri pentru tine. Și în felul ăsta ajuți și episodul să ajungă la cât mai multe persoane în mod organic. Îți mulțumesc tare mult și acum înapoi la conversații. Eu vreau să te întreb ceva foarte practic și cred că mulți oameni care trăiesc relații de cuplu și poate nu doar de cuplu se luptă cu subiectul ăsta, și anume situația în care discuția asta n-a avut loc la început. Despre ce definim trădare sau infidelitate fiecare dintre noi. Cu cele mai bune intenții, având personalitate, valori, educație, istoric, relațional diferit, unul face ceva care în percepția lui alt se traduce în mai trădat, mai înșelat. Iar ălălalt, cu modul lui de funcționare, nici nu înțelege cum lucrul ăla e trădare. Și aici sunt curios cum abordăm asta, că sigur e ceva ce se întâmplă foarte des și îmi imaginez că o discuție despre e trădare, ba nu e trădare, ba eu nu cred că e corect ce spui, nu prea are la ce să ducă bun, că sigur, orice percepție e legitimă. Sigur. Ce facem în situația asta? Plecăm de la fix această abordare, că orice percepție este legitimă. Este important să validăm emoțiile celui rănit. Asta înseamnă să fiu... să acknowledge, să validez, exact, să recunosc. Te aud, îmi pare rău că asta așa s-a tradus pentru tine și că așa a ajuns la tine, intenția mea n-a fost asta. Exact. Care e o poziție foarte diferită de despre ce vorbești, n-a însemnat nimic, dar poți să vorbești și tu dacă vrei, eu n-am nicio problemă. Care sunt răspunsurile probabil standard. Nu? Iar asta face foarte mult diferența între felul în care un cuplu poate procesa aceste tipuri de experiențe, care sunt la limita trădărilor, adică unul dintre el crede că a trădat sau că s-a simțit trădat, celălalt în niciun caz n-a avut intenția. Și asta poate ajuta pe parteneri sau din asta poate fi o oportunitate să decidem acordurile acestea și mai explicite. Da? Să fim și mai clari asupra acestor granițe. Data viitoare să nu se mai întâmple. Față de ceea ce ai spus tu mai devreme, această negare, această minimizare, sunt niște prostii, n-a însemnat nimic, nu e adevărat, ți se sau pare. Sau poți să faci și tu, eu n-am nicio problemă. Da, sau poți să faci și tu, numai că asta este... și tu cu cine vrei. Doar că asta este o informație care apare nouă acum. Eu n-am știut că pot să fac și asta. Apropo de avem percepții diferite și presupunem că ne spălăm rufele sau intimitățile doar între noi doi și unul dintre noi aflăm că poate să facă asta și cu altcineva. Da? Okay. Dar este o oportunitate pentru cuplu să poată să își pună aceste date pe masă și să le negocieze. Eu înțeleg că așa cum am vorbit cumva în tot sezonul făcut împreună cu pagina de psihologie și în conversațiile pe care le-am avut cu alți colegi, ideea asta că noi percepem lumea diferit, e o realitate neurobiologică, că noi putem să ne uităm la aceeași foaie de hârtie și să înțelegem lucruri complet diferite din documentarea asta, principiul ăsta aplicat relațiilor duce la momentele astea de potențială durere sau reală durere la unul sau la amândoi dintre parteneri, care nu-i neapărat capacitate de rea intenție sau eu am vrut să-ți fac rău ție sau am vrut să-mi fac mie bine fără să mă intereseze cum ești tu, câteodată poți să ajungi aici pur și simplu din niște mari diferențe care nu sunt discutate explicit. Exact. Și atunci încurajarea din ce mi-au eu până acum e să vorbim despre ele în relație, că e la început, că e într-un punct în care simțim că devine serios.
Exact. ce trăim aici sau că unul dintre noi sau amândoi suntem într-un punct al vieții în care nu prea ne mai permitem să pierdem timpul. Că mă gândesc că la 20 de ani, dacă nu le vorbim la prima întâlnire, e într-un fel, la 40, poate după un divorț, poate când vrem să construim o nouă relație, Așa e. ar fi util la primele întâlniri să știu dacă tu vrei o relație exclusivă, dacă poți să fii monogam sau dacă vrei să fii monogam. Bun. Acum vreau să te întreb de ce apare infidelitatea când apare? Că am vorbit despre ce e ea, am definit-o, am văzut că vine din diferența asta de percepție, dar ce o mobilizează? Ce o face să... Înainte să-ți răspund la asta, aș mai adăuga un lucru, că diferența de percepție, acest subiectivism și aceste valori pe care nu sunt tot timpul perfect aliniate între partenerii de cuplu, poate fi una dintre provocări. Și atunci se întâmplă această trădare fără intenție, cum i-ai spus tu mai devreme. Eu n-am știut că asta o să te rănească, dar aflu acum că se întâmplă și atunci am să fiu mai atent pe viitor sau atentă și n-am să mai fac asta. Da? Pentru că nu vreau să te rănesc în realitate. Și atunci experiențele astea, atunci când se întâmplă, ele sunt o șansă foarte bună pentru parteneri să discute despre lucrurile acestea. Însă, ducându-mă un pic mai departe la întrebarea ta, ce se întâmplă este că partenerii nu discută, de fapt. Partenerii nu își spun în modul acesta explicit ceea ce m-ar răni, ceea ce aș vrea, ceea ce aș avea nevoie. Ceea ce n-aș vrea să faci, pentru că m-ar face să mă simt în nesiguranță. Da? Ceea ce eu aș avea nevoie să fac totuși. Și n-aș vrea să te rănească asta și cumva să cădem într-o zonă de mijloc. Are sens? Da. Știi ce sunt curios? Deci înțeleg de la tine că deși dezirabil ar fi să vorbească despre ele măcar când se întâmplă și apar tensiunile, oamenii aleg să nu o facă. People pleasing, să nu deranjezi, poate pierzi și relația asta, să evit conflictul, că tot în episodul 2 am vorbit cu Gașpar despre conflicte și de ce ele sunt bune în relații, nu ceva ce trebuie evitat. Eu aș vrea să-mi spui un pic până mergem la ce mobilizează, ce produce infidelitatea. Ai avut în practica ta situații în care ce avea nevoie unul dintre parteneri să fie atât de diferit, chiar și după ce le-au vorbit explicit de ce avea nevoie celălalt, să nu existe zonă de gri? Și pot să pun un potențial exemplu pe masă. Okay. Tu ai nevoie, ca să te simți în siguranță, ca eu să nu interacționez cu nicio persoană de sex opus, în cazul meu heterosexual fiind. Da. Dacă ne auziți climatul, avem niște vecini care trec într-un proces de remodelare al apartamentului deasupra. Deci, cazul concret. Da. Pentru tine, ca să te simți în siguranță, ai nevoie ca eu să nu interacționez cu persoane de sex opus, în general, să zicem, un exemplu extrem, iar pentru mine asta ar intra în conflict cu o valoare pentru autonomie sau libertate, care nu are legătură cu relația noastră. E ceva, valoarea asta e un pol energetic din psihicul meu, important și sensibil în general. Aici sunt curios cum, și când îi ai în cabinet, cum îi ajuți, dar și care sunt șansele să funcționeze o relație între doi oameni care sunt atât de polarizați în, cumva, direcții diferite. Dacă eu aș avea în cabinet felul în care i-aș ajuta și încerca să văd semnificația pentru fiecare dintre ei, a acestor puncte care sunt cumva diametral opuse și de ce sunt importante, cum le structurează aceste aspecte cumva trăirea lor internă, ca să vedem de ce este o provocare pentru relație. M-aș uita la partenerul care s-ar simți amenințat de orice altă prezență de sex opus, evident la istoria de viață, pentru că lucrurile astea nu sunt întâmplătoare. M-aș uita să văd dacă parteneri de sex opus înseamnă inclusiv rude, colegi, oameni în care am relații strict profesionale. Sau cu care nu pot să nu interacționez. Da, sau pe care îi cunosc și eu din cercul de prieteni. Okay. Da? M-aș uita de asemenea să văd dacă există această componentă a secretului, care este foarte important în trădare. Așa. Orice se menține secret și eu știu că încalcă o regulă,
de fapt, sau încalcă o limită, un comportament pe care știu că n-ar fi agreat de celălalt, acest secret duce la lipsa încrederii, la trădare și la infidelitate. Și m-aș uita, întorcându-mă la partenerul care se simte amenințat de celelalte persoane, dacă ar cunoaște aceste persoane, dacă la rândul ei, presupunem că este o doamnă, ar avea interacțiuni, ar fi din cercul de prieteni, colegi, familie extinsă și tot așa, s-ar mai simți amenințat. Da? Și dacă să zicem că răspunsul e da, atunci ne-ar fi foarte dificil să putem funcționa cu un partener de viață al acestei persoane, pentru care valoarea este, cum spuneai tu mai devreme, pentru mine este o valoare intrinsecă de a putea interacționa cu orice ființă umană. Da? Și să-mi fie limitate într-atât interacțiunile, astfel încât să-mi pierd complet autonomia, de a interacționa cu oameni care sunt din cercul nostru de prieteni, din familia noastră extinsă, atunci m-ar anula pe mine ca și ființă umană. Și dacă ne-am păstrat în această polaritate, ne-ar fi foarte greu să funcționăm pe mai departe împreună. Sau am face cu un consum de energie uriaș din partea unuia sau amândurora care nu e sustenabil. Consumul de energie, știi înspre ce se duce? Cel care va avea valoarea să interacționeze cu oameni o va face, dar va menține secret. Secretul acesta, de fapt, va alimenta și va crește tensiunea către celălalt. Anxietate, hipervigilență, gelozie. Și atunci, într-adevăr, acest cuplu ar avea provocări foarte mari. Vreau să te întreb, uite, construind tot pe situația asta și noi dăm exemplul ăsta cu autonomie versus nevoie de transparență totală sau de a bloca interacțiunea cu anumiți oameni, dar o putem duce la orice altă diferență într-o relație. Dacă diferența nu e alb-negru, nu e eu am valoarea numărul 1, autonomie, și pentru tine singurul mod în care poți să te simți în siguranță e dacă eu nu interacționez deloc cu o categorie de oameni. Hai să zicem... Niciodată nu e singurul mod prin care, sunt multe nuanțe. Foarte util că spui asta. Deci ce aud eu aici e că s-ar putea, odată ce înțelegem ori singuri în conversație, ori în cabinet cu un terapeut care se pricepe să ne sprijine, eu odată ce înțeleg ce înseamnă pentru tine când eu vorbesc cu persoanele alea, s-ar putea să reușesc să te liniștesc, că tu fundamental ai nevoie să ai încredere, ai nevoie de transparență, ai nevoie de încredere și siguranță și altfel decât nemai vorbind. Poate făcându-ți cunoștință, poate purtând verigheta, nu știu dacă suntem căsătoriți, poate... aducând confirmări și reasigurări pentru relație, că tu ești persoana pe care eu o aleg, cu care eu vreau să trăiesc, cu care mi împărtășesc intimitatea și mi împart intimitatea și exclusivitatea. Celelalte persoane cu care eu interacționez și pe care le cunoști și tu, orba, că probabil nu le-ai cunoaște pe toate, sunt persoane din contextul meu de viață cu care aleg și este necesar să interacționez. Și pentru mine asta este în regulă. Am foarte multe curiozități, mi se pare că e foarte ofertantă tema și e și ceva foarte încărcat emoțional pentru mulți oameni. Așa Uite, mai vreau să te întreb până mergem la sursele infidelității și despre situația asta în care noi agreem explicit ceva. Eu, oricare dintre noi crede că poate să-și țină partea lui din înțelegere. În mod autentic, eu vreau să te ajut cu ce ai tu nevoie. Dar fie dintr-un complex de împrejurări, fie dintr-o lipsă de conștientizare a propriilor mele limite, nu o fac. De exemplu, spun că o să fiu transparent complet. Sau uite, să luăm un exemplu foarte verosimil. Un partener vrea să fie implicat în decizii, să țină cont de nevoile, părerile, opțiunile, preferințele lui sau ale ei. Celălalt zice, o să fac asta, am înțeles, te-am auzit, te văd, te aud, vreau să fac asta și iau o decizie singur. De genul, am luat bilete la film pentru duminică. Care nu e un lucru malefic, dar nu te-am consultat. Exact. Și aici iar apare tensiunea și sunt curios în cazul oamenilor care au personalitate diferită, nu știu, temperamental sunt diferit. Unul e mai acțional, altul e mai... Gașpar ne spunea într-un episod că unele din problemele astea relaționale, parcă 69% dintre ele, sunt perene.
sunt evergreen, o să ne certăm toată viața, dacă rămânem împreună toată viața. Și nu se prea viața. modifică. Da. Da. În situațiile astea în care noi, deși le-am vorbit explicit, eu încerc să te ajut cu ce ai nevoie, tu la fel pe mine, dar din când în când, din diferențele astea structurale, îmi vine să le spun, ne mai trigăruim unul pe celălalt, ne mai pișcăm coada. Da. Ce facem acum? Cum ne uităm la ele? Ca o trădare sau ca o, băi, înțeleg că you're doing your best, dar eu tot nemulțumit sunt sau nemulțumită sunt. Aici ce ar face diferența ar fi frecvența cu care se întâmplă lucrurile acestea și felul în care putem repara după ce se întâmplă lucrurile acestea. Adică, pentru că eu sunt un om de acțiune și am luat biletele la teatru și am omis să te consult, fiindcă habar n-am. Și nu e pe criteriu că am vrut să-ți fac o surpriză. Pur și simplu am omis să te consult, da? Va crea o tensiune, da, în dinamică, pentru că avem un acord explicit în direcția aceasta și acesta n-a fost respectat. Nu e chiar o trădare, dar poate să devină sau erodeze în timp dacă lucrurile astea nu se repară, dacă lucrurile astea nu se duc într-o coerență vorbe-comportament ulterior. Adică, de data asta, uite, am omis să te consult și îmi pare rău că am făcut-o și vin și repar. Și îmi propun ca pe viitor să nu o mai fac și mă și strădui și nu o mai fac pe viitor. Da? Însă, dacă eu vin și spun, îmi pare rău că am făcut-o, nu o să o mai fac, dar ce vezi, peste 3 zile iar nu te-am consultat cu o decizie care poate ținea de noi sau și de tine, da? Sau poate de mine, dar era important să mă consult cu tine. Atunci lucrul ăsta o să erodeze, data viitoare va fi cu tensiune și mai mare, ai promis că o să faci și n-ai făcut-o. Și o să te cred odată și o să te cred de 2 ori că îți pare rău, de 3 ori, de 5 ori. Da. Și fie se transformă în acel tip de problemă perenă cu care e necesar să învăț să trăiesc. Tu câteodată ești impulsiv și nu mă consulți. Da? Iei deciziile astea care nu sunt, nu știu, cutremurătoare pentru noi. Ai luat bilete la teatru, ai luat, nu știu, bilet în vacanță, ai ales să te îmbraci. Ai cumpărat un anume lucru pentru casă. Da, care poate că este mai scump decât sau diferit sau mai știu eu ce, sau poate că nu ne permitam asta neapărat. Ai schimbat mașina și nu știam lucruri de genul ăsta, că pot fi și lucrurile astea, da? Dacă repet, dacă ele se tot întâmplă, eu promit că nu o să se mai întâmple și aleg fie să învăț să trăiesc cu asta, da? Fie dacă nu pot să trăiesc, pentru că noi de fapt ce facem din cele 69 de problematici este că facem un balanț, facem un balanț foarte bun dacă ele, putem trăi cu ele, sunt atât de dăunătoare, de costisitoare pentru relație sau pentru mine ca și individ și merg mai departe, pentru că am alt set de valori care compensează cu acestea sau alt set de aspecte bune care le compensează pe acestea, sau nu pot trăi cu ele, nu pot învăța să trăiesc cu ele, nu mai sunt dispusă să depun efort în a trăi cu ele și atunci ce se întâmplă este fie am tot felul de breșe relaționale, iar asta mă duce la una din tematicile infidelității sau motorului infidelității. Am tot felul de breșe relaționale, respectiv exituri relaționale, care se pot traduce în infidelități. Da? Care să-mi regleze mie capacitatea sau abilitățile de a sta în această relație cu o serie de aspecte care nu merg suficient de bine. Și am zis aspecte, nu nevoi. Bine? Adică faptul că noi ne tot certăm, faptul că tu nu ții cont de mine, faptul că nu îmi respecti, habar n-am, și dorințele mele și tot așa, sau că nu te consulți cu mine dacă tot plecăm pe exemplul ăsta. Eu o să mă duc să-mi reglez această frustrare făcând ce? Shopping, ducându-mă la pescuit, stând de vorbă cu prietenele, făcând, habar n-am. Sunt tot felul de exituri relaționale. Iar unele din aceste exituri relaționale pot fi considerate infidelități sau trădări. Pentru că mă pot duce inclusiv într-o altă sau pot regla această experiență cu o altă relație, care poate fi într-o intimitate emoțională, poate fi într-o intimitate sexuală, da? Și atunci ăsta este unul din cauzele care stau la baza infidelității. Faptul că în dinamica noastră sunt lucruri care nu merg suficient de bine, sunt o serie de nevoi neîmplinite, iar ca eu să stau în această relație, pentru că n-am plecat din această relație, ca eu să stau în această relație, aleg și fac un pic de pauză aici, nu pentru dramatism, ci pentru a spune că
de multe ori este o alegere mai conștientă sau mai puțin conștientă. Dar o să revin la asta și o să îți explic de ce am făcut această pauză. Aleg să duc energie într-o altă relație, da? Pentru că nu mă simt împlinit aici. Dar nici nu ies din relația asta. Și atunci eu ascund, în momentul în care ascund ceea ce se întâmplă, secretul apare secretul. Da? Okay. În momentul în care eu ascund sau creez aceste alianțe cu terți, o persoană terță, asta încalcă acele acorduri despre care vorbeam la început, fie că ele sunt explicite, nu poți să te reglezi emoțional, da, într-o altă relație. Trebuie să facem lucrurile astea împreună, da, este explicit, sau implicit, când ție ți este greu în relația asta, eu presupun că tu nu o să te duci repede în altă relație. Presupun. Acum, mi-aduc aminte și la conferința de anul trecut la care a fost Esther Perel, care a repetat încă o dată ideea asta cum că noi avem așteptarea de la partenerul de cuplu în lumea în care trăim să satisfacă funcția sau rolul unui sat întreg. Vreau de la tine să fii și partener sexual, și stimulant intelectual, și sprijin casnic, și partener de conversație, să ne și distrăm, să ne găsim și liniștea, să ne și organizăm împreună. Lucru care, cel puțin în ce am înțeles de la ea, nu e posibil. Niciun om nu poate să facă pentru alt om tot ce făcea în trecut un sat. Și atunci întrebarea mea pentru tine, Oana, e când eu am ori nevoi nesatisfăcute în relația curentă, ori sunt părți din mine pe care simt să le hrănesc în alte părți decât în relație, fără să încalc explicit un contract. E sănătos ca dacă eu am o nevoie mai mare de mișcare, de exemplu, să fac sport, și tu nu vrei să faci sport cu mine de câte ori am eu nevoie, să mă duc să-mi fac sportul meu liniștit, iar în timpul ăla tu să faci altceva ce te încarcă, bucură pe tine? Sigur. Asta este sănătos și în regulă. Nu e în regulă, pe de altă parte, dacă eu vreau să fac sex mai frecvent în relația mea decât vrea partenera mea, dacă noi am stabilit exclusivitate și monogamie, să mă duc să fac sex când am eu nevoie în altă parte, pentru că eu am nevoie asta mai frecventă decât celălalt partener și partenerul meu spune, eu nu pot, nu simt, nu-mi vine. Dacă este un acord explicit aici, adică dacă noi cădem de acord, libidoul tău este foarte ridicat sau nevoia ta de a experimenta fanteziile tale sexuale sunt neconcordante cu ale mele, da? Și noi agreem împreună că eu sunt ok ca tu să experimentezi sau să ai, nu știu, mai multe experiențe sexuale, da? Și pe mine asta nu mă face să mă simt trădată, chiar dacă noi nu ne-am deschis de comună corelația. Am stabilit că nu este infidelitate. Eu nu am nevoie, pentru mine, da, este un tip de acord în care pe mine nu mă deranjează, nu mă face să mă simt rănită, însă ce mă poate face să mă simt rănită, apropo de ce spuneam mai devreme, este un sex neprotejat, că ai putea să mă îmbolnăvești. Este un sex cu persoane din cercul nostru de prieteni, pentru că asta ar leza alianțe relaționale extinse. Este un sex pe care tu l-ai face și despre care nu mi-ai spune, iar eu aș vrea să știu. Da? Cumva sunt aceste nuanțe ale acordurilor care cadrează granițele. Bine? Da. Dacă noi suntem, apropo de ce spuneai mai devreme, ne reîntoarcem în exemplul acesta și sunt acești parteneri de cuplu care unul dintre parteneri are libidoul mai ridicat, celălalt nu. Însă nu se pune problema de a satisface acest libido într-o altă relație. Însă partenerul alege să facă asta și, repet, alege să facă asta, că nimeni nu-l forțează să facă asta, nimeni pe nimeni, adică nimeni nu a pus vreodată un pistol la capul celuilalt și a spus fii infidel. Da? Pentru că e o alegere care este conștientă, însă este în grade diferite asumată. Mai mult decât atât, este o alegere conștientă și în grade diferite justificată sau justificabilă. Ok. Da? Și atunci, dacă se întâmplă lucrul acesta, este trădare, este infidelitate. Pentru că menții secret, pentru că știi că asta m-a rănit și totuși tu alegi să o faci, pentru că dacă eu aș afla despre asta, n-aș mai avea încredere, aș suferi, aș trăi o serie de
emoții care ne-ar tulbura relația și m-ar tulbura pe mine. Okay. Iar asta este infidelitate. Bun. În sensul clasic. În sensul clasic, aici sunt multe nuanțe, sunt tot felul de relații, sunt tot felul de particularități, dar încercăm așa să înțelegem structurile mari care participă la asta. Acum, noi în documentare, tu ne-ai mai povestit așa, că la cauzele infidelității putem să avem infidelitatea ca simptom al disfuncționalității relației, temă pe care am atins-o cumva. Tu mi-ai spus ce nevoie ai, eu nu țin cont de ele, am vorbit explicit despre asta, am adresat-o, eu nu primesc ce am nevoie, nu ies din relație, dar încep să am breșele relaționale de care vorbeai. Dar ai mai trecut tu pe listă crize identitare sau de etapă de viață, despre care poate ne zici două vorbe. Câteodată relațiile de cuplu sunt suficient de bune. Lucrurile la nivelul nevoilor împlinite sunt în regulă. Partenerii se iubesc, fac sex suficient, au cadru împărtășit și intimitate emoțională sănătoasă. Și totuși se întâmplă ceva în viața unuia dintre cei doi parteneri în care ajunge să trăiască sau să aleagă o experiență a infidelității pe care, cum spuneam mai devreme, atâta vreme cât este secret, cât este într-o alianță paralelă ea și partenerul celălalt se simte rănit, este o infidelitate, care poate să apară în momente de viață, aceste crize ale vârstei, despre care vorbim încă da, în care simt că îmi pierd, nu știu, vitalitatea, tonusul, atractivitatea. Vreau să știu dacă încă sunt on the market, dezirabil, în care apar pierderi de tot felul. Pierderi ale sănătății, pierderi ale persoanelor dragi, pierderi de joburi, mutări, stres foarte mare generat ca urmare a acestor pierderi sau unor experiențe cu foarte multă presiune. Okay. Și atunci se poate întâmpla să am această experiență de infidelitate care apare ca o oportunitate. Da? Adică nu mi-am dorit, n-am căutat-o, n-am construit-o, însă într-un anumit context, da, habar n-am, o petrecere, un eveniment, cineva m-a făcut să mă simt văzut, dorit și am lăsat să se întâmple lucrurile astea pe mai departe și s-au dus într-o experiență sexuală care cadrează în normele infidelității, așa cum am vorbit mai devreme. Da? Și ele apar pentru că la crize identitare sau în tranziția asta între diferite etape de vârstă, noi suntem cu sistemul nervos sărăcit neapărat, cum să mă exprim, provocat și apare ceva care poate să ne revitalizeze, care vine cu o formă de dopamină, da? Că e din faptul că mă simt văzut, mă simt auzit, mă simt relevant. Câteodată mă simt viu de-a dreptul. Mă simt viu, da? Pentru persoane care erau de multe ori, cred că tot Esther Perel zicea într-una dintre cărți că infidelitatea apare în momentul în care în uniunea cu celălalt, cu care trăim infidelitatea, reactivăm sau reînviem o parte din noi care în relația noastră murise. Așa este. Da, și Esther Perel are această teorie foarte faină de altfel și în care se regăsesc mulți din adulții zilelor noastre, nu aș spune toți, în care spune cumva că pentru a păstra o relație cu pasiune vie, bogată, erotic și bogată în intimitate emoțională inclusiv, este bine să avem aceste elemente ale surprizei, misterului, pentru că spune Esther Perel că nu ne-am putea... Te rog să ne uităm către public să le spunem asta. Că nu ne-am putea dori ceea ce avem deja. Iar pentru a crea dorință e nevoie, spune Esther Perel, să creăm o doză de mister. Să creăm o doză în care celălalt se arată celuilalt, chiar dacă este acela cu care împărtășește on daily basis totul. Da, exact. Să nu uităm să ne arătăm în părțile noastre cele mai bune. Da? În felul în care să ne străduim pentru acesta, să fim și să ne comportăm așa cum ne comportăm cu cei pe care vrem să impresionăm de cele mai multe ori. Ok. Mie mi se pare foarte util și merită subliniat în opinia mea asta, pentru că sunt multe cupluri pentru care intimitatea, fidelitatea, trăinicia era tradusă în facem tot împreună, peste tot, toată viața, cum sunt părinții mei, de exemplu. Exact.
Și este un alt mare psiholog, specialist în relațiile de cuplu, John Gottman, care vine și spune că misterul din relație ar putea să fie amenințător și că mai degrabă o relație foarte bună de cuplu este o relație care are la bază elementele prieteniei, elementele acestea ale transparenței, ale deschiderii, ale confortului și că asta ar întreține mai degrabă o viață comună bună în care să ne simțim în siguranță și că misterul acesta ar putea să se simtă amenințător. Iar noi în practica noastră vedem astăzi tipologii de cuplu care se încadrează foarte bine în teoria aceasta a lui John Gottman, care spune că da, noi mai degrabă vrem să știm totul unul despre celălalt, să fim prieteni buni, să existe foarte multă familiaritate. Foarte multă familiaritate, atenție, nu înseamnă foarte multă fuziune, că asta poate să dăuneze cuplului, da? Adică fiecare să-și păstreze autonomia și identitatea lui de cuplu, adică să nu se piardă unul în celălalt. Bun. Da? Deci multă familiaritate, hobby-uri comune, valori comune, timp petrecut împreună, conversații, iar asta este relația aceasta de prietenie, ne bazăm, e foarte multă încredere. Da? Esther Perel spune că misterul, pasiunea, de fapt este ceea ce întreține erotismul și ne face... Chipul și asemănarea terapeutului. Aici ai dreptate, așa este, însă eu din practica mea, probabil că am un pic în chipul și asemănarea mea și dintr-unul și dintr-altul, întâlnesc ambele perspective. Iar noi, ca și terapeuți, în competența noastră trebuie să vedem exact ce este mai valoros pentru fiecare dintre cupluri. Și dacă pentru cuplul acesta este importantă familiaritatea și prietenia, ăsta este cadrul în care vom discuta. Dacă pentru acest cuplu este important să avem pasiune, mister, aventură, trebuie să vedem cum menținem stabilitatea și siguranța astfel încât astea să nu se simtă amenințătoare. Mie îmi vine în minte și Daniel Siegel aici și în conversația purtată în studio, dar el în perspectiva lui despre integrare și cum că sănătatea, vitalitatea, bunăstarea psihică e în spațiul ăsta între haos și rigiditate, pe râul pe cursul energiei între haos și rigiditate. Mi se pare că să facem tot împreună, tot timpul peste tot, poate să fie o formă de rigiditate, să ne întâlnim, să ne ciocnim cu scântei, misteri, eu nu știu de tine, tu nu știi de mine, ne surprindem, e o formă de haos și ambele extreme nu prea sunt utile. Ca peste tot. Sănătatea inclusiv mentală, nu este dată de extreme, ci întotdeauna de această flexibilizare. Și flexibilizarea de care vorbește el presupune nu să stăm într-un echilibru între 3 zile pe săptămână facem lucruri împreună, 2 separat sau 4 separat ci câteodată a fost o perioadă de mai mult împreună, am mers în vacanță, am stat 2 săptămâni unul lângă altul tot timpul. Acum, eu seara după birou am nevoie să mai fac și lucruri singur de 2 ori săptămâna asta sau... E alternanța asta între un pol și celălalt. Nu e o normare explicită 3 zile așa, 2 zile așa, în fiecare săptămână, în fiecare lună. Și ceea ce spui tu este sau ce rezonează în mintea mea ascultându-te acum, este acest dans, care de altfel este unul foarte sănătos, din alte abordări terapeutice, al acestei apropieri și acestei distanțări, care de fapt ne ajută și ne menține sistemul de atașament și ne menține această dinamică relațională vie. Ne apropiem, stăm împreună, fix cum ai spus tu, cumva lucrurile sunt în această coerență, ne depărtăm, ne purtăm în suflet. Da? Când ne distanțăm, când mă duc la job, când mă duc în treburile mele, te iau pe tine și te port în suflet, ești în inima mea, îmi este dor de tine, mă reîntorc și mă apropii de tine. Și ăsta este un dans foarte sănătos, pentru că și să facem totul împreună ajunge să se piardă cumva din energie, din vitalitate. Și din statusul identitar al fiecăruia dintre noi. Vreau să mergem acum la discuția despre pierdere, să intrăm și în subiectul ăsta un pic, pentru că infidelitatea, mai ales dacă e la pachet cu sentimentul de trădare din partea unuia sau ambilor parteneri, vine la pachet cu pierdere. Și aici, din ce înțeleg eu, și te rog completează-mă, corectează-mă, e când apare infidelitatea, că este sexuală, că e emoțională, că e financiară, exact. că e valorică sau de altă natură, o
parte din relația noastră moare când se întâmplă lucrul respectiv. Se pierde încrederea, se pierde poate puritatea. Nu știu, eu mi-aduc aminte prima mea relație cu prima mea iubită, unde eu am fost primul partener sexual pentru ea pentru mine, și când am auzit că am mai fost cu cineva, deși noi nu mai eram împreună, am trăit o pierdere, pentru că era ceva ce trăiserăm doar noi doi, unul cu celălalt. Poți să ne povestești un pic despre cum se simte pierderea, tipurile de pierdere și impactul lor emoțional în contextul ăsta al infidelității? Cum bine ai spus tu, infidelitatea creează pierdere relațională, așa cum ai spus tu, a încrederii, care de altfel este pilonul ăsta central. Este unul dintre pilonurile centrale ale unei relații, dar acesta este cel mai afectat de infidelitate și acesta se pierde și se reconstruiește foarte, foarte greu. De fapt, cea mai mare parte din munca terapeutică ulterior, când vorbim despre reconciliere, este reconstrucția încrederii. Okay. Se pierde siguranța emoțională, se pierde, cum ai spus tu, acest narativ comun pe care noi l-am avea, cine suntem noi și care este povestea noastră. Ce spune experiența asta a infidelității despre mine, pierd părți identitare din mine, care eu credeam că sunt așa, dar iată că sunt altfel, sau despre tine, eu credeam că ești așa și iată că descoper că ești altfel. Așadar, sunt foarte multe elemente de pierdere care apar ca urmare a experienței infidelității. Iar noi atunci când lucrăm să procesăm, după ce trecem așa de perioada de criză și ne stabilizăm un pic, pentru că cuplurile vin în terapie ca urmare a descoperirii secretului, fie că este el împărtășit, adică cumva spus de către partenerul infidel sau descoperit, vin și așa o perioadă de asta de criză în care avem un anumit tip de intervenție. După ce stabilizăm această criză și după ce stabilizăm cumva cuplul, ce facem este să digerim și să procesăm o serie de aspecte pe care este necesar să le restructurăm în relația de cuplu sau la nivel identitar, fie că partenerii aleg să rămână împreună după o astfel de experiență, fie că aleg să se separe. Este necesar să avem și să recunoaștem ce s-a pierdut, ce s-a schimbat și să le jelim și să le integrăm și să vedem ce facem pe mai departe cu aceste lucruri. Una din definițiile care mi se par foarte explicite a ceea ce înseamnă pierderea și mi se pare așa cumva atât de corectă este că ceea ce se pierde sau ceea ce se simte ca o pierdere este o schimbare care apare în viața mea pe care eu nu mi-am dorit-o. Ok. Da? Da. Și atunci asta se numește pierdere. Felul în care eu fac față acestei schimbări pe care nu mi-am dorit-o, deci ceea ce se simte ca o pierdere pentru mine, este procesul de doliu. Adică trăiesc anumite emoții, am anumite gânduri, fac anumite ritualuri, simt la nivel fiziologic o serie de trăiri și toate acestea sunt cadrate în felul în care duc doliul sau trăiesc doliul. Altfel spus, felul în care metabolizez pierderea. Eu îmi notez că e foarte relevant și frumos. Înțeleg așa. Da. Când apare pierderea, adică schimbarea ce a apărut în viața mea pe care nu mi-am dorit-o, da. Foarte frumoasă definiție, am și notat-o, inevitabil o să trec prin etapele doliului, fie din amintirile mele erau negare, șoc furie, și negare, șoc mai ales dacă e complet neașteptat. E neașteptată această schimbare, are caracteristica asta a șocului. Nu-mi vine să cred și ea apare cumva în conversațiile oamenilor, nu-mi vine să cred că s-a întâmplat una ca asta este negare, nu mi se întâmplă mie, un sentiment din acesta de derealizare, de depersonalizare, parcă plutesc, parcă visez, așa ceva nu există, asta este partea de negare. Apoi este partea aceasta de furie, de ce s-a întâmplat una ca asta, cum de-am ajuns aici, de ce mie, de ce ție, de ce nouă, dacă vorbim de cuplu. Apoi este partea aceasta de negociere.
în care apar sentimentele acestea ale vinovăției, ale rușinii, ale dinamicii astea că dacă am fi făcut lucrurile altfel sau dacă eu aș face altfel, nu am fi pierdut asta. Da? Și acum, sigur, contează foarte tare care este schimbarea pe care nu mi-am dorit-o, care e pierderea, că poate fi o pierdere prin deces, adică prin moartea cuiva drag, cea mai dureroasă dintre pierderi care le poate experimenta o ființă umană. Și atunci este cearta aceasta inclusiv cu Dumnezeu, de ce s-a întâmplat asta, este nedrept, da? Dacă eu aș fi făcut, l-aș fi dus la doctor, aș fi fost prezent, nu s-ar fi întâmplat asta. De fapt, este o stare de profundă neputință a faptului că ceea ce s-a întâmplat, ceea ce s-a schimbat în viața mea și asupra căruia n-am avut niciun control, se resimte cu extrem de multă neputință. Și negociez, cumva, sistemul meu psihic ajunge să negocieze, cumva, experiența aceasta a pierderii în felul acesta, prin multă vinovăție, Iar o altă etapă a doliului este aceea de tristețe profundă, pentru că după ce negociez și schimbarea sau pierderea e în continuare acolo, lucrurile, persoana dragă a decedat, nu mai este acolo sau relația s-a încheiat sau inclusiv aceste aspecte, cum foarte frumos le-ai spus tu mai devreme, nu a mai rămas noi acești parteneri de cuplu, doar unul pentru altul, știi? Adică a apărut o schimbare, deși sigur e emoțională, nu e una complet rațională aici, este firească. Apare acest sentiment al tristeții profunde, cu multe caracteristici din tabloul clinic al depresiei. Pentru că trebuie să trăind sau învățând să trăiesc cu această pierdere, se simte cu dor, se simte cu aspecte care au lăsat acest gol în ființa mea sau în viața mea și pe care nu le mai pot umple cu nimic. Și în realitate nici nu mai pot umple cu ceva asta. Iar ulterior, după ce învăț să trec și prin această etapă, este etapa aceasta a acceptării, în care îmi găsesc un mod și am învățat suficient de bine să trăiesc cu toată această experiență și să mă reconstitui eu identitar și să am această continuitate pe mai departe. Mai există o etapă adăugată ulterior de alți psihologi care se numește o găsire a sensului. David Kessler, un autor care scrie foarte mult pe tematica asta a doliului. Și găsirea asta a sensului în care, învățând să trăiesc cu această pierdere în viața mea, mă face pe mine să integrez în tabloul mare al vieții mele un sens pentru această pierdere. La momentul la care înregistrăm mesajul ăsta, canalul de YouTube are mai bine de 200.000 de oameni care îl urmăresc și mai sunt 10.000 de oameni care ascultă pe alte platforme. Dacă proiectul Mind Architect ți-a fost vreodată de ajutor, ție sau cuiva drag, ajută-ne ca măcar 1% din audiență să ne devină abonați în comunitatea membrilor. În general, când spunem 1%, sună aproape irelevant, dar pentru noi acest 1% ar face toată diferența. Fiecare membru nou din comunitate contribuie foarte mult la moralul echipei și la sentimentul de sens și de relevanță a muncii pe care o facem. În plus, ne ajută mult cu sustenabilitatea și cu dezvoltarea echipei și are impact concret în dezvoltarea proiectului. Când cumperi sau când reînnoiești un abonament, fie că e pentru tine sau poate că îl faci cadou cuiva apropiat, ne ajut să ne concentrăm mai mult pe calitatea invitațiilor, a conversațiilor și pe profunzimea temelor abordate. Practic, ne ajut să avem timp și resurse pentru cercetare și ne oferă ocazia să testăm serii și formate noi. În România, mulți dintre noi avem dificultăți în a spune ce avem nevoie și mai ales în a cere ajutorul. Eu îmi încerc norocul în a rescrie lucrul ăsta. Dacă Mind Architect ți-a fost vreodată de folos, te rog din inimă, intră pe mindarchitect.ro, dă click pe comunitatea membrilor și ajută-ne să mai facem un pas către acest 1% care pentru noi ar face toată diferența. Îți promit să ne dăm mereu silința și să-ți onorăm atât încrederea cât și contribuția. E ca un fel de post-traumatic growth, așa? Un
fel de, exact. O creștere care vine ca urmare a ceva foarte dureros, dar acum trecând prin etape, ajungând la acceptare, pot să văd și niște sens, sau nu neapărat că văd, dar dau un sens. Și nu neapărat al pierderii, da, de ceea ce s-a pierdut, ci mai degrabă al felului în care, învățând să trăiesc cu această pierdere, pot să dau ceva înapoi, fie comunității, fie vieții, fie mie. Cum e în Collateral Beauty, mă gândesc, știi, cu soția lui Will Smith care făcea grupurile de suport pentru oameni care își pierduseră copiii. Da, și persoanele care trec prin aceste pierderi extraordinar de dramatice ale copiilor, ale partenerilor de viață sau care au pierderile acestea de tipul sănătății, copiii care se îmbolnăvesc, se duc și creează comunități, fundații, da, comunități care să-i ajute pe alții care trec prin asta. Din etapele astea, vreau să te întreb ceva, dacă e corect ce știu. Cred că atunci când am citit ce a scris Elizabeth Kubler-Ross, care e autoarea originală a lor, înțelesesem așa, că noi nu le trăim neapărat în ordine. Deci poate să apară furie, după aia negociere, după aia iar furie, după aia... No. Le-am prezentat mai degrabă didactic acum. Bun, excelent. Și am înțeles așa, că singura care e de neevitat și dacă aia nu se întâmplă, n-ajungem la acceptare, e tristețea profundă. Adică s-ar putea ca cineva să treacă repede prin furie sau nici să nu... să treacă repede prin ea, să spunem, sau negocierea să fie foarte scurtă etapa asta, dacă sunt oameni mai confortabili cu neputința, care nu fug de ea, ce o îmbrățișează, dar ceva ce e inevitabil pentru a procesa cu adevărat pierderea, a trăi doliu, a metaboliza ce s-a pierdut, e să trăim tristețea profundă. Și aici dau exemplu oamenilor cărora le moare cineva drag sau care trăiesc în pierderea unei relații de cuplu și o să mă folosesc pe mine exemplu. Eu am trăit o relație mai spre finalul facultății, care a durat 2 ani, a fost prima persoană cu care am locuit împreună și când ne-am despărțit, a fost așa, ne-am despărțit la telefon, cred că într-o lună maxim eram în altă relație, a fost o deconectare completă din partea mea și cu un profil, stil de atașament evitant, tendința mea în momentele alea a fost minimizare, ce simt, fugă în muncă, altă relație. 2 ani mai târziu de când s-a terminat relația, conduceam spre undeva unde aveam un curs și am mers pe autostradă și am trecut pe lângă orașul din care era ea, un drum pe care îl făceam de multe ori cu ea și m-a apucat plâns în mașină. 2 ani mai târziu. Și dau exemplul ăsta pentru că eu am avut sentimentul în aia 2 ani că eu am metabolizat pierderea asta, că sunt bine, uite, sunt în altă relație. Așa, uitându-mă la mine și în jur, părea că gata. E validă ideea asta acum că dacă nu trăim tristețea aia profundă, dacă nu ne întâlnim cu ea mai devreme sau mai târziu când sistemul nostru nervos e pregătit, ea rămâne veșnic acolo nemetabolizată și consumă resurse? Este validă, aș aduce însă niște nuanțe. Pentru că nimic nu e doar într-o culoare foarte plină în psihologie, tot timpul sunt nuanțe. Ceea ce cred că ai trăit tu a fost un doliu întârziat, așa-l numim în formele de pierdere, și anume, sistemul tău psihic nu a fost suficient de pregătit prin toate mecanismele lui de a procesa, metaboliza această pierdere în toate aceste etape și atunci ai suprimat emoțiile, ai trecut în diferite comportamente de coping care să te ajute, ai intrat în alte relații, da? Și care te-au ajutat să supraviețuiești pierderii de altfel, ele ți-au servit. Însă, să recunoști, să ai această recognoscibilitate asupra pierderii, asupra semnificației acestei pierderi, să identifici golul lăsat în inima ta al acestei relații care s-a încheiat, ai fost pregătit să o faci abia 2 ani mai târziu, când a fost trigăruit, a fost declanșat de acest drum. Și e în regulă că ți-ai dat voie să faci lucrul acesta și poate că lucrul acesta o să mai întâmple și 10 ani mai târziu, neînsemnând că nu s-a încheiat neapărat doliu. Că o să-ți amintească cineva ceva de acea experiență și acea nostalgie. Pentru că pierderile lasă un gol în sufletul nostru. Da? Lasă un loc, un gol pe care nu-l va umple nimeni, pentru că nimeni nu va mai fi la fel ca acea persoană.
Ceea ce nu înseamnă că persoanele ulterioare nu sunt mai bune pentru tine. Exact. Sau nu e o comparație. Este foarte important asta. E că pur și simplu nu există două relații, două experiențe la fel. Inclusiv atunci când procesăm relații sau trecem în diferite etape ale relației cu aceiași parteneri. Da? Același partener. Trecem într-o altă etapă a relației. Da? Procesăm pierderea unei relații sau unei dinamici care a fost și care a rămas acolo așa. Întorcându-mă un pic la tristețea profundă care validează cumva metabolizarea doliului, aș vrea să mai înțelegem un aspect, că pierderile sunt procesate de oameni în funcție de semnificația atașamentală, da? Atașamentului acelui lucru sau acelei persoane pe care au pierdut-o. Ok. Cu cât persoana sau acel aspect, dacă să nu numesc lucru, că pot fi foarte multe, da, poate fi o etapă din viață, dar acel aspect care s-a simțit ca fiind pierdut este important, semnificativ pentru mine. Da. Sunt mai atașat de el. Sunt mai atașat de el, cu atât trăirile acestea vor fi mai intense și cu atât tristețea va fi mai mare. Pentru că se activează dorul. Știm și din desenele animat cu emoțiile, da? Că tristețea este despre dor. Da? Și asta este... Inside Out. Inside Dacă n-ați văzut, vă recomandăm. Exact, da. Că tristețea este despre o trăire care este asociată dorului. Da? Și atunci, cu cât este mai important ceea ce am pierdut, cu atât, sau mai important, mai iubit ceea ce am pierdut, cu atât se va simți ulterior dorul. Și sper să nu-ți dau foarte tare ideea sau ceea ce ai fi vrut să spui. Mai e un aspect cu pierderile. Noi învățăm să trăim cu aceste pierderi. Asta înseamnă doliu și practic, trăirile pe care le avem învățând să trăim cu aceste pierderi, ele se modifică în timp. Însă, la pierderi semnificative de relații sau de oameni, noi cu doliul ăsta trăim toată viața. Da? Pierderile relaționale pe care noi le-am avut, iubiții din adolescență, din tinerețe sau mai știu eu, da? Sau oamenii dragi pe care i-am pierdut prin moartea lor. Da? Noi cu aceste pierderi vom trăi toată viața, cu aceste dolii vom trăi toată viața, însă ele nu se vor mai simți atât de intens ca și trăiri, adică toate emoțiile alea, tot tabloul ăla clinic nu se va mai simți atât de intens. Deci ce ne spui e că s-ar putea ca pierderea cuiva important, fie că a venit ca urmare a infidelității, fie că a murit persoana respectivă, fie că... Da? S-ar putea ca dorul, nostalgia, să nu dispară niciodată. Să fie mereu cu noi, e posibil. Intensitatea, în schimb, se estompează în timp. În grade de intensitate diferită. Okay. Exact. Și asta mă duce cu gândul la o întrebare următoare. Pentru cineva care a pierdut o relație, fie că a fost cu acordul părților, fie că a decis celălalt partener, trece prin etapele astea, cum știe că e pregătit să intre într-o nouă relație dintr-un spațiu bun, să zicem, psihologic? Cred că nu există un răspuns simplu aici, sincer. Imagina. Și că e necesar să ne uităm așa cumva la foarte multe trăiri interne. Sunt oameni care simt foarte repede să se arunce în alte relații, tocmai pentru a-i ajuta să coregleze trăirea aceasta. Însă, dacă sunt într-o altă relație și trăirea mea internă este constant pe comparație, trăirea mea internă este ducându-mă tot timpul cu gândul la, da? Eu neavând spațiu să jelesc și ascund asta, știi? Pentru că am intrat într-o relație, nu pot să jelez, nu pot să trăiesc tristețea pentru cea veche. Atunci nu sunt pregătit. Atunci este mai corect și față de mine și față de partenerul celălalt fie să o iau cu pași mult mai mici, da? Fie să creez un spațiu în timp și să-mi dau voie să jelesc, să închei, să trăiesc acest dor așa cum este el și să mă desprind practic de această familiaritate creată în rutinele cotidiene.
Pentru că sunt învățat să fac lucrurile într-un fel atunci când le-am trăit în fiecare zi alături de un partener sau o parteneră. Da? Mă raportez, partenerul pentru mine e un reper în viață, mă raportez la felul în care făceam lucrurile astea. Este nevoie să învăț să fac lucrurile singur sau singură, să mă raportez la mine sau să am alte repere. Da? Și abia apoi, după ce mă recentrez și după ce mă readun și îmi reconstruiesc această dinamică internă, acest status identitar, sunt mult mai pregătit și mai deschis să intru într-o relație nouă, în care construiesc noi rutine, noi familiarități, mă adaptez la ceea ce aduce celălalt, primesc ceea ce aduce celălalt în relație cu mult mai multă ușurință. Dacă e foarte devreme, riscul este să resping, să-mi fie greu sau să-mi fie mult prea bine cu ce aduce celălalt în relație. Știi că poate fi și extrema cealaltă. Mă gândesc la situația, chiar aseară vedeam un film care prezenta aspeța asta în care, ca urmare a pierderii respective, unul sau amândoi dintre oamenii care au trăit-o, dacă vorbim de un cuplu, vor să rămână în tristețe sau să rămână într-un punct din ăsta ca fiind ultima lor conexiune cu persoana, lucru, contextul care... E o formă de loialitate pe care... Poți să ne vorbești puțin despre asta? Atunci când pierderile sunt recente... Am un exemplu și pentru că simt să mă gândesc la ea că nu mai e în viață. Bona mea, care a murit când ea avea 94 de ani, Lala, a fost căsătorită la un moment dat în viața ei, dar bărbatul ei a murit foarte devreme. A avut un accident stupid cu bicicleta la țară, a căzut și a murit. Și ea nu s-a recăsătorit niciodată. La fel și bunica mea, care încă e în viață. Bunica, când bunicul meu a murit, el avea 36 de ani. Bunica nu s-a recăsătorit niciodată, ea având o vârstă, 20 și ceva, nu știu, 7-8, la care cu siguranță încă mai exista vitalitate, Sigur. erotism, oportunitate. Și n-am vorbit niciodată explicit cu ele despre asta, dar m-am întrebat mereu dacă a rămâne singur n-a fost o formă de loialitate față de omul în relație cu care au trăit atâta atașament. Cel mai probabil, da. Această loialitate care este câteodată asumată, explicită. M-am căsătorit odată în viață și nu mai vreau o altă dată și mi-a fost suficient. Și apropo de gândurile acestea pe care le pot avea oamenii legate de filonul religios, până ce moartea ne va despărți. Okay. Da? Alimentate sau alimentate, okay. exact. Sau poate să fie și o formă aceasta a doliului prin comparație, adică nimeni nu mai este suficient de bun sau nimeni nu va mai sau nu mai permit cu nimeni să trăiesc o poveste de iubire așa cum am trăit. Am trăit-o cu partenerul meu. Da, are la bază această formă de loialitate. Și forma asta de loialitate poate să ne spună și că persoana respectivă n-a trecut prin etapele astea până la capăt? Pe durata unei vieți, n-aș spune neapărat că n-a trecut, ci că este mai degrabă o formă de loialitate foarte asumată. Ok. Pentru că în etapele de început ale unei pierderi, când e criza foarte mare, de multe ori lucrând cu persoane care trec prin pierderi tragice ale oamenilor pe care i-au iubit foarte mult, că sunt parteneri de viață, că sunt copii, au acest refuz de a se simți mai bine. Pentru că dacă s-ar simți un pic mai bine, dacă și-ar alina un pic durerea, dacă și-ar da voie să zâmbească sau să râdă sau să distreze sau să facă ceva care, nu știu, le-ar aduce un pic de plăcere, și nu ar mai simți durerea aceasta foarte intensă, foarte copleșitoare, ar fi un semnal că pierderea pe care au avut-o n-a fost suficient de relevantă, de importantă. Și atunci nici nu forțăm oamenii care trăiesc acești oameni care trăiesc această formă de loialitate, câteodată conștientă, explicită, spusă, câteodată de-a drept inconștientă, că trebuie musai să se simtă mai bine sau să caute resurse să facă
ceva mai bine. Pe de altă parte, și stând în această suferință pe care o caut foarte mult timp, da? Deci nu vorbim de acea loialitate asumată pe durata unei vieți, despre care am vorbit mai devreme, asta poate să ne dea un semnal că doliul devine complicat, că doliul devine traumatic sau că este chiar traumatic și atunci este nevoie de intervenție mai amplă, pentru că, și spun asta, noi oamenii putem procesa și avem cumva în sistemul nostru intern abilități să procesăm, să metabolizăm pierderile într-un mod destul de natural. Adică putem să facem față pierderilor vieții noastre, inclusiv acestor pierderi tragice de oameni foarte dragi. Uite, chiar vreau să întreb comunitatea membrilor Mind Architect aici dacă au întrebări. Ne întreabă Ioana așa, dacă nu e posibil să fie și din perspectiva că nu mai vreau niciodată să sufăr o pierdere ca asta, Sigur. rezistența în a intra în altă relație. Foarte bună, Ioana. Mulțumim, așa Ioana. E. Da, Okay. da. Deci mai degrabă teamă, ne spune ea, decât loialitate. Se poate și asta, sigur. Ok. Bun. Dragilor, suntem la o oră și un pic. Vă invit la întrebări, dacă aveți, să ne scrieți aici ca să-i le adresez Oanei. Acum, eu mai am câteva și vreau să ne întoarcem un pic la contextul infidelității și pierderea în contextul infidelității. Când mergem mai departe și când ne oprim într-o relație după infidelitate? Ne-ai propus tu? Cum știm dacă e reconstrucție sau încheiere? Înainte să știm asta, e nevoie să parcurgem un proces decizional. Okay. Când cuplurile traversează această criză, pentru că de cele mai multe ori este resimțită ca o criză de intensitate mai mare sau mai mică, da? Au nevoie să parcurgă această etapă a procesului decizional și să se gândească dacă vor să meargă mai departe în relație și să reconcilieze, să reconstruiască relația sau să se separe. Ambele alegeri sunt valide. Da? Se poate întâmpla și una și alta. Noi de altfel avem din statistică că chiar un procent destul de mijloc, așa să spun, undeva la 50% dintre cupluri reconciliază, merg mai departe, 50%, cealaltă jumătate cumva aleg să se separe. În acest proces decizional ne ajută să nu luăm când suntem în criză. Adică să nu alegem să plecăm din relație pe criterii impulsive. Sunt atât de rănit, mi-ai făcut una ca asta, așa ceva nu se poate și plec, fug, da, divorțăm, ardem casa, spunem copiilor, anunțăm la job, facem toate lucrurile astea în perioada crizei. Okay. În perioada crizei stabilizăm emoțiile, vedem ce putem face să ne liniștim, poate să însemne zile, poate să însemne chiar luni de zile, da? După ce am făcut lucrul acesta, mă ajută să înțeleg cum de-am ajuns aici. De ce am ajuns aici? Ce te-a făcut pe tine, partenerul meu, să faci această alegere de a ieși din relație? Vezi durerea mea? Nu o vezi? Poți să conții durerea mea? Poți să-ți asumi experiența asta astfel încât să poți să repari? Da? Astea toate sunt niște reflexii pe care trebuie să le avem în procesul decizional. După ce înțeleg de ce am ajuns aici, adică dau un sens cumva acestei experiențe, după ce înțeleg ce impact a avut această experiență asupra mea, da? Ce s-a pierdut, ce s-a preactivat, ce s-a așezat și tot așa, fac această analiză, o analiză care, pe de o parte, ea este individuală. Eu cu mine mă gândesc, da? Ce a însemnat pentru mine, pot să merg mai departe, ce resurse sunt în relație și tot așa. O componentă care este relațională, noi trebuie să discutăm despre asta. Da? Pentru că, mai ales în relațiile acestea de lungă durată, mai ales care sunt familiale, dacă sunt și copii, da? Discutăm despre asta, că mi-au bagajele și am plecat, dacă tu nu ești de acord, divorțul nu se întâmplă, da, adică cumva lucrurile astea sunt, e nevoie să discutăm despre asta, așadar e această componentă relațională și mai este o componentă foarte pragmatică, pe care este bine să o luăm în calcul. De aceea nu e bine să luăm deciziile astea în criză, pentru că noi trebuie să vedem un pic separarea aceasta pe cine mai afectează. Da? Dacă noi ne despărțim ca urmare a acestei experiențe de infidelitate, copiii noștri
ce se întâmplă cu ei. Familia extinsă, ce se întâmplă cu ea, sistemul relațional, asta pe de-o parte, dar cine mai este afectat de această decizie a mea? Da, odată ce avem copii, deciziile devin mai complicate dacă rămân sau stau în relație. Apoi, componenta aceasta pragmatică înseamnă unde voi locui, cum mă voi întreține, da? Ce se va întâmpla, ce se întâmplă cu finanțele noastre, cu bunurile noastre, deci cumva toate aceste aspecte trebuie luate în calcul. Dacă mă reîntorc la această analiză personală pe care o am de făcut, pot merge mai departe, nu pot merge mai departe, aș putea ierta, n-aș putea ierta. Mă uit pe de-o parte la mine. Da? Vreau să te întreb ceva aici, că sunt curios. În momentul în care un individ face analiza asta, individuală, relațională, pragmatică, există impulsul să speri sau să vrei sau să speri că o să poți continua și să-ți dai seama de fapt că nu poți? Da. Apropo de cât de sigur poți să fii, pe ce concluzie tragi, că s-ar putea atât de încărca de tristețe, de dor, de lucruri, tu să spui nu, vreau să continui și să-ți dai seama inclusiv 3 ani mai târziu, că asta e că eu de fapt se poate întâmpla asta. Se poate întâmpla asta și e perfect valid să se întâmple și asta. De altfel, noi și avem în practica terapeutică, procesul acesta decizional, mergem în zona de reconstrucție sau în zona de separare, procesăm aceste direcții, să ajungem la concluzia după un timp că de fapt nu reușim. Nici să ne separăm, că de fapt vrem să ne reîntoarcem în relație, nici să reconciliem suficient de bine și de fapt să ne separăm după o vreme. Deși decizia a fost în direcția asta. De aceea decizia nu este un moment unic, da? Ea este cumva în procese diferite și în timp trebuie să revizităm această decizie. Te-am întrerupt eu cu paranteza asta când vorbeam că e individuală, relațională și pragmatică. Sigur. Și în contextul... că este foarte importantă această analiză, pentru că, de exemplu, în deciziile acestea pe care le pot lua partenerii de a continua sau a merge în relație, sunt inclusiv aspectele acestea care țin de personalitatea celuilalt sau personalitatea celui care a fost infidel. De câte ori s-a întâmplat asta? E repetitiv. Este asta o tulburare de personalitate. De obicei, în tulburările acestea de tip narcisic vedem foarte multe evenimente recurente de infidelitate. Da? Este ceva cu care pot trăi sau cu care nu pot trăi. Da? Adică am nevoie să fac această analiză, iar un terapeut ajută destul de mult în a ne uita în multe aspecte, multe nuanțe, ca în cele din urmă, decizia pe care o iau să fie una, cum spuneai și tu mai devreme, nu din dor, din disperare, adăugam eu, din frica de pierdere, din frica de singurătate ulterior, și mai degrabă să fie o decizie pe care o asum, o decizie pentru care sunt pregătit să o duc pe mai departe. De principiu pot să descoper și că n-a fost decizia bună și să o revizitez, dar pentru care sunt dispus să duc efort. Pentru că și să rămân în relație e foarte greu, relațiile au de muncă destul de mult, după o experiență de impact a infidelității, nu cu impact redus, da? E greu să refaci o relație de cuplu după ce infidelitatea a fost resimțită așa, foarte traumatic, și așadar e nevoie de mult efort, dar este nevoie de foarte mult efort și să plec din relație. E foarte greu și să închei o relație. Așadar, când iau această decizie, trebuie să știu spre ce am disponibilitate mai mare să fac. Deci, înțeleg așa, greu o să fie oricum? Da. Care e greu cu care pot să trăiesc, pentru care am resurse... Și pe care mi-l asum. Și pe care mi-l asum. Da. Ok. Iar asta e într-adevăr ceva ce trebuie făcut conștient. E ceva la care e nevoie să reflectezi, ideal să te ajuți de cineva care gândește poate mai clar, mai lucid, mai neimplicat decât tine, cum ar fi un terapeut. Bun. O întrebare foarte faină vine de la Simona aici din comunitate. Ne întreabă dacă poate fi simțită ca o formă de infidelitate emoțională apariția unui copil. Poate ne vorbești un pic despre impactul pe care îl are apariția copilului într-o relație din perspectiva asta, infidelitate, pierdere. Apariția unui copil schimbă dinamica relației de cuplu de foarte multe ori.
foarte mult, cu totul chiar, da. Și atunci când partenerii, mai ales când copilul este foarte mic, și așa cum știm, copilul foarte mic este complet dependent de cel puțin un adult, da? Cel puțin unul dintre partenerii de cuplu de cele mai multe ori este mama, dar nu întotdeauna, da? E persoana care duce cea mai multă energie în această relație. Ducând cea mai multă energie în această relație, celălalt partener se poate simți trădat. Este o formă de pierdere pe care o simte celălalt partener, care este mai degrabă o pierdere de tip ambigu. E o pierdere E o pierdere paradoxală, pentru că de fapt nu a pierdut relația, nu a pierdut partenera, ei sunt încă într-o relație, s-a schimbat doar dinamica vieții lor, dar a pierdut o formă de intimitate, o formă de conectare, de acces permanent sau exclusiv la celălalt, pentru că ce se întâmplă cu mama care are permanent un bebeluș? Mama își împlinește toate nevoile acestea de atingere, de oxitocină și tot ce are din relația cu bebelușul, să mai vină un partener care să o atingă, să își dorească lucruri, s-ar putea să fie prea mult și să-l respingă. Și atunci acest lucru să se simtă ca o trădare. Se întâmplă asta, e nevoie de foarte multă răbdare, compasiune pentru partenerii de cuplu să treacă prin asta. Cum ar trebui ei să pregătească pentru cei care, să spunem că își doresc să aibă un copil, încă nu sunt în fața momentului ăsta împlinit? Cum se pot pregăti pentru pierderea ambiguă? Poate ne spui și mai multe cuvinte despre ce e ea, că am impresia că n-are legătură strict cu apariția copilului. Ca să răspund întâi la cum se pot pregăti partenerii de cuplu, este să nu uite să-și prioritizeze și relația lor de cuplu. De cele mai multe ori când apare copilul, și știm asta din practică, relația de cuplu este cea care are cel mai mult de suferit. Să nu uit, să-mi amintesc, să am în grijă, să duc energie și spre celălalt partener sau spre timp comun, este cel mai bun lucru pe care îl pot face. De altfel, de atâtea ori aud în cabinet proaspeți părinți care zic cât de greu este, ce pierderi multe sunt, gelozii pe copil, da? Și cu foarte multă vinovăție să se simtă aceste gelozii pe copil, da? Încât ce le spun câteodată este hai să ne străduim. Este o etapă de derivă, să ținem capul sus deasupra apei câteva luni, câteodată înseamnă și câțiva ani de zile, până când cel mic devine ușor autonom, nu mai atât de dependent, pentru că lucrurile astea nu vor fi pe o durată a vieții veșnice și să reușim totuși să ne menținem relația. Eu ce înțeleg de la tine e că e util să ne pregătim că viața nu o să mai fie la fel. Apropo de ce ne spuneai, că pierderea este schimbarea care apare în viața mea, pe care nu mi-am dorit-o. Eu aici mi-am dorit-o, să zicem. Exact. Dar nu mi-am dorit schimbarea asta specific. Mi-am dorit apariția copilului, dar nu mi-am dorit să nu mai am ocazia să, nu știu, trăiesc intimitate cu tine fizică sau emoțională cu săptămânile. Și atunci m-ar ajuta să-mi setez corect așteptările. Am auzit la un moment dat o cercetare, un studiu care spunea că și probabilitatea intrării în depresie postpartum e mai mare când mama n-a făcut pace înainte de venirea copilului cu viața pe care o lasă în urmă. Sigur, pentru că și mama pierde, adică dacă ne uităm relațional, și mama pierde autonomie, statusuri, da? Exact, această autonomie, perioada de a se opri din carieră sau din job, nu știu, timpul petrecut cu prietenele, timpul ei liber, cumva la discreție, și mama are foarte multe pierderi. Bun, deci pregătirea presupune împăcarea, imaginarea, discutatul despre explicit, anticipativ, o să vină, nu o să mai fie la fel. Hai să ne concentrăm pe faptul că ne dorim asta și ce e frumos în etapa asta, plus pe faptul că nu o să dureze veșnic. Da. Vor exista momente și va exista un timp care poate să vină peste luni sau poate peste câțiva ani, când o să putem iară să dăm mai multă atenție părții care acum intră într-o oarecare hibernare sau... Și acesta este un prim pas, acela al prevenției, acela al pregătirii, da? Suntem pregătiți că lucrurile se vor schimba, o să vedem în ce grade, în ce intensități, în ce dinamici. Și al doilea pas este al implementării efective. În momentul în care apare această schimbare, vedem cum ajustăm viața noastră, astfel încât cu această schimbare să facem față suficient de bine.
și să nu avem pierderi și mai mari, da? Cum ar fi pierderi relaționale sau mai știu eu. Bun, ok. Aici sunt lămurit și cu pierderea ambiguă, dacă poți să ne spui mai multe despre asta. Pierderea ambiguă este această pierdere care nu are suficient de multă claritate. O să dau un alt exemplu. Persoanele care aparținătorii persoanelor care la bătrânețe ajung în boli degenerative ale creierului, că sunt demență, Alzheimer. Și atunci eu pot să am în relație cu adultul pe care îl îngrijesc, care poate fi părintele meu și care are această boală de Alzheimer și care își pierde memoria, da? Și nu știe cine sunt eu. Să am această pierdere de tip ambigu, în sensul în care părintele meu este încă acolo, el este în viață, am interacțiune cu el și comunicarea așa cum este. Însă, ceva esențial din dinamica noastră, important, s-a pierdut. Și se trăiește pierderea aceasta de tip ambigu cu acest paradox. Nu s-a pierdut acolo, însă elemente importante din interacțiunea noastră, din dinamica noastră s-au pierdut, care pentru mine erau semnificative. Dacă e să translatăm asta la relațiile de cuplu, pierderea ambiguă înseamnă schimbări care apar în relația noastră, gradate, subtile, care nu sunt bruște deodată, cumva. Relația noastră nu mai este la fel, s-a pierdut comunicarea pe care o aveam, intimitatea, siguranța, m-am pierdut eu, nu mai știu cine sunt eu în această relație, nu știu cine sunt eu în afara acestei relații, dar eu sunt în relație. Așadar, suntem în relație, relația continuă. Formal, cel puțin, da? Însă felul în care suntem noi în relație sau multe aspecte ale felului în care suntem noi în relație și a dinamicii noastre s-au schimbat. Și s-au schimbat în moduri care nu-mi plac, pe care nu le doresc, că de aceea le numesc pierderi. Le identific, adică noi mai vorbim despre cine ia pâinea și duce copiii la școală și habar n-am ce ai făcut astăzi la job, dar nu mai e același tip de comunicare în care, nu știu, la debutul relației noastre vorbeam și dezbăteam filozofic și, da, nu mai e la fel. Ne-ar plăcea să fie așa, dar nu se mai întâmplă. Și e această trăire lipsită de suficient de multă claritate. Nu prea am pe ce să pun degetul, dar ea e acolo. Și aceasta este pierderea aceasta ambiguă. Și care, de fapt, lipsa asta a clarității, nici nu știu ce să jelesc. Știi? Te super apreciez că ești încă aici alături de noi. Atenția și concentrarea sunt resurse tare rare în lumea în care trăim și te felicit pentru că tu ți le cultivi pe ale tale. Promit că asta o să fie ultima întrerupere din episod, dar am o invitație și în egală măsură o rugăminte. Dacă episoadele Mind Architects au fost vreodată de folos, cea mai bună formă de mulțumire atât pentru moralul echipei cât și pentru sustenabilitatea proiectului e să achiziționezi un abonament și să devii membru al comunității Premium. Dincolo de recunoștința noastră, abonamentul anual îți oferă acces în direct la înregistrarea episoadelor, unde poți să interacționezi cu echipa și cu invitații, ai ocazia să întrebi exact ce contează pentru tine și să vezi cum e atmosfera în culise. Pe lângă participarea în direct la înregistrarea episoadelor, ai acces la toate live-urile exclusive făcute doar pentru abonați, primești invitații gratuite la evenimente speciale, discount la programele de formare și ai acces la peste 140 de ore de materiale despre psihologie și neuroștiință în limba română, plus rezumatul lor infografic. Dacă ceva din toate astea simți că te atrage sau dacă pur și simplu simți să ne mulțumești pentru toată munca depusă, găsești detaliile pe mindarchitect.ro la secțiunea Comunitatea Premium sau și mai simplu, dă click pe linkul din descrierea episodului și vino alături de noi. Deci poți să simtă ca o tristețe latentă, așa, ca o tristețe sau un sentiment de melancolie, de dor, de tristețe, dar pentru ceva pe care nu pot să pun degetul exact. Cumva da, și pe care nici nu știu cum să jelesc sau ce să jelesc. Am câteodată manifestări din doliu, de furie, că nu mai vorbim la fel, că nu mai e la fel sau că nu se mai simte la fel sau așa, da, însă nici nu se schimbă ceva. După care am manifestări de tristețe, cum ai spus tu, latente, că da, se simte așa cu nostalgie, cu dor, de ce bine era atunci când era și nu mai e acum, da? Sau se poate simți și blochează asta procesul ăsta de
blochează procesul de a mă duce cumva în această acceptare și în această asumare a faptului că relația noastră s-a metamorfozat, s-a transformat, nu e, nu știu, neapărat mai bună, are alte calități acum. Da? Conversațiile noastre nu mai sunt filozofice, poate sunt mai degrabă logistice sau administrative, dar sunt necesare vieții sau etape în care ne aflăm. Poate că la bătrânețe, la pensie, o să ne reîntoarcem să discutăm cărțile pe care le citim, dar în viața noastră acum nu mai facem asta, că nu avem timp. Cine ascute ce... Dar știi ce mai sunt curios așa sau îmi vine să te invit să ne spui din toată experiența ta în cabinet și nu numai. Transformarea asta a relației e inevitabilă. Da. Îmi imaginez. Da. Deci nu e un lucru rău. Exact. E un lucru inevitabil, e un lucru firesc și care e parte din experiența de a fi om în relație. Cum putem să gestionăm mai bine atașamentul față de un cadru din filmul vieții noastre relaționale? Că sunt oameni care își doresc să fie mereu, nu știu, calitatea conversației ca la primele date-uri sau frecvența interacțiunii sexuale ca în prima săptămână. Sau... Lucru care mie cumva mi se pare că n-are cum, înțelegând cum funcționează biologia noastră, n-are cum să fie așa la 80 de ani sau la 50 de ani cum era la 20. Așa e. Pe de altă parte, e legitim să-ți fie dor de ceva ce tu simțeai că era bun pentru tine. Și atunci cum putem să reconciliem lucrurile astea? În experiența ta practică, sunt curios, pentru oamenii care trăiesc asta, cum îi ajuți? Cel mai degrabă recunoscând și asumând, am folosit de multe ori termenul ăsta astăzi, dar fix despre asta este vorba, știi? Integrând momentul vieții în care mă aflu. Da? Îmbătrânim, n-avem cum. Biologia noastră se transformă. Dacă biologia noastră se transformă și toate trăirile noastre implicit odată cu asta, atunci este clar că și dinamicile relaționale se vor transforma și relațiile noastre îmbătrânesc. Dar, așa cum în biologia noastră, la bătrânețe, putem fi rigizi, mofturoși, dificili, sau putem fi înțelepți, senini și luminoși, exact, așa și cu relațiile de cuplu. Dacă nu mă lupt cu această transformare, cu rigiditate, să o mențin în botox în urma aia. Frumos, îmi place. Dacă nu vrem să botoxăm relația, să o rigidizăm. Da, dacă nu insist foarte tare în zona aceasta și o las să se maturizeze precum vinul în mod natural și firesc, da, am multe șanse să trăiesc etapele vieții naturale, organice și inclusiv relația de cuplu care mă însoțește pe aceste etape ale vieții într-un mod luminos, înțelept, senin. Mergând spre final, așa, vreau să te întreb dacă e ceva legat de infidelitate ce n-am vorbit și ți se pare foarte util în episodul ăsta dedicat temei să adresăm. Take your time, trimit invitația și către comunitate. Dacă sunt teme infidelitate related, dragilor, pe care nu le-am adresat, vă rugăm să ni le ridicați la fileu. E interesant că în momentul în care m-ai invitat să mă gândesc, că mi-a venit să închei cercul privind în cameră și să spun că dacă ați pus pauză la podcast pentru a discuta granițele infidelității, sunt foarte curioasă, urmărind pe mai departe podcastul, dacă conversația voastră s-a ajustat sau se ajustează și cred că cea mai bună lecție, dacă o pot numi așa, sau cel mai bun dar pe care îl putem face relației noastre din perspectiva infidelității este să avem acest acord cât se poate de explicit. Pentru că astfel ne protejăm unul pe altul și pe sine, protejăm relația, nu-l rănim pe celălalt și nu ne rănim pe noi, pentru că asta ar putea să se întoarcă ca un bumerang către noi și fiindu-ne cât mai clar cum putem să avem o relație bună împreună, atâta vreme cât suntem împreună, atunci cadrul ăsta al infidelității cumva nu mai este o provocare sau n-ar mai fi o provocare. Aș mai vrea eu să te întreb ceva din practică, din ce vezi în cabinet, din ce studiezi. Care sunt cele mai frecvente cauze în lumea în care trăim noi care duc acolo? Faptul că oamenii nu reușesc să își gestioneze dificultățile pe care le au, nevoile neîmplinite,
crizele identitare prin care trec și aleg această cale, care de multe ori este disfuncțională sau poate chiar ușoară, de a-și regla aceste neîmpliniri. Breșele relaționale, fugitul practic în altă relație. Ok. Și este, dacă ne gândim și la Esther Perel, este de fapt presiunea asta uriașă pe care o simt adulții zilelor noastre, de a trăi aceste relații perfecte, cu parteneri perfecți, de a... fericirea relațională nu mai este nu mai este o aspirație, ceva pe care vom trăi la un moment dat sau din când în când, ea trebuie să se resimtă... E o așteptare. Este o obligație. E o obligație. Și mai este frumos. Ceva ce trebuie să resimțim, să fim fericiți împreună, pentru că este o datorie morală față de mine. Eu aleg să ies din... Ce bine că ai zis asta, că mi-a mai venit ceva acum să te întreb. Iartă-mă că te întreb, dar se leagă perfect cu ce spui. Aleg să ies din această relație nu că suntem neapărat complet nefericiți sau că este foarte multă toxicitate, ci pentru că aș putea fi mai fericit într-o altă relație. Și social media, ne-ai și spus tu în documentare că percepția asta cât de la îndemână, cât de accesibil e următorul partener, mă urmărește. Facilitează cadrul ăsta al infidelității. Știi ce mai aș vrea să te întreb până încheiem? Că e ceva foarte prezent, o aud și în conversații cu prieteni. De când avem acest curent, sănătos de altfel, de a merge la terapie, de a lucra cu noi, măcar așa, în bula care urmărește și podcastul ăsta, apare frecvent exprimarea, nu știu cum să o pun în cuvinte, dar e cam ce ai zis tu. Eu merit ca nevoile mele să fie satisfăcute. Eu nu mai vreau să mă anulez. Care e grozav că de la niște relații, cum erau poate ale părinților noștri, în care s-au anulat până la boală fizică și s-au sacrificat până la anularea sinelui. Nu mai vrem asta. Dar cum poți să discerni sănătos într-o relație că ești într-un spațiu în care ai început să te anulezi, să-ți sacrifici nevoi și identitate, versus că te ambiționezi pentru niște dorințe, nu nevoi, puse sub umbrela lui mi se cuvine, merit, nu știu cum să le frazez mai puțin peiorativ, mi se pare provocator, știi, când vezi toate materialele astea, nu mai vorbesc de Instagram sau TikTok, unde în general e bine să nu stăm mult. Meriți, yes you can, și așa mai departe. Cum poți să discerni, merit sau nu merit să trăiesc asta într-o relație, să poate și altfel, versus oricât de bine mi-ar fi, mie mi se pare că merit mai mult dintr-un mindset infantil. Și este acest narcisism, să-l numim așa, deși cumva mă strădui foarte mult să evit aceste etichete și acest termen, dar se potrivește cumva contextului ăsta pe care l-ai descris tu, care într-o doză exagerată, ea într-o anumită doză este naturală, firească, o avem toți, dar într-o doză care este exagerată, adică este în detrimentul celuilalt, merit în detrimentul celuilalt, eu mai mult decât celălalt, atunci este cumva mai degrabă nesănătos, mai degrabă disfuncțional. Atâta vreme cât noi cu toții suntem valoroși, cu toții merităm. Și dacă toți merităm, cum facem să merităm într-un mod echitabil, astfel încât, și n-am zis egalitarism, corect, echitabil, astfel încât ceea ce merit eu să nu fie în detrimentul tău. Pentru că dacă este în detrimentul tău și te anulează pe tine și eu sunt mai presus de orice, atunci este disfuncțional. Dacă eu mă îngrijesc pe mine, am grijă de mine, nevoile mele sunt legitime, am grijă să le împlinesc astfel încât să nu te anuleze pe tine. Mai mult decât atât, relațional, am grijă să-ți împlinesc la rândul meu nevoile, da? Adică și tu să ai un loc în această relație, atunci asta este o dinamică sănătoasă. Când mă pierd pe mine complet, sunt doar nevoile tale importante, apropo de zona aceea foarte sacrificială, subjugată, când doar nevoile tale sunt importante, când doar despre tine eu nu contez, atunci iarăși este nesănătos. Sunt aceste extreme, eu merit mai mult pentru mine, vreau mai mult, sau eu nu merit deloc. Și oamenii ăștia se întâlnesc de multe ori. Fac chimie. Fac chimie bună. Fac chimie, da. Ok. Da.
Și mai era un singur lucru pe care l-ai numit, dar n-am vorbit mult despre el și poate spre final merită să-l aducem în discuție, și anume reparatul. După momentele de infidelitate sau de trădare, cum arată procesul reparator sănătos psihologic? Un proces sănătos sau un proces benefic și, sigur, sănătos este acela care se întâmplă relațional. Adică persoana care a trădat își asumă comportamentul, observă consecința pe care a avut-o asupra celuilalt, îi vede durerea celuilalt, îi permite durerii celuilalt și ce face este că îi încearcă să-l asigure, să-l reasigure, să repare lucrurile acestea, da? Prin comportamente, prin transparență, în felurile acestea, da? Prin comportamente de a duce grijă, de a fi transparent, de a fi congruent în ceea ce spune și ceea ce face, în evident a încheia relația cu terțul, cu terța persoană, da? Și aduce energie și disponibilitate de a schimba partea de contribuție și de dinaintea infidelității, că poate nici eu n-am făcut lucrurile suficient de bine de erau nevoile noastre neîmplinite. În același timp, persoana rănită să aibă partea de contribuție în care își poate gestiona și autoregla propria durere. Adică, doare, dar trebuie să am și parte de conținere proprie. Să-mi dau voie în aceste momente de vulnerabilizare să fiu ajutat de celălalt, să îmi dau voie să încep să am încredere, pentru că dacă sunt blocat la nesfârșit în neîncredere, iar asta mă va duce în comportamente de control, de verificare, de hipervigilență, nu va face ca reconstrucția să fie. Eu nu voi avea niciodată încredere în realitate dacă te voi controla mereu în telefon să văd cu cine vorbești. Da? Așadar, partea asta de transparență trebuie să o înțelegem în moduri foarte asumate de către ambii parteneri. Da? Am încredere că îmi spui că nu te-ai mai întâlnit sau că ai încheiat. Da? Și îmi arăți că ai făcut asta, habar n-am, că mi-arăți tu mesajul din telefon, că îmi spui tu cu încrederea asta, da? Dar nu vin să te verific, să te urmăresc la job sau să văd, să spun microfoane și așa. Partea aceasta va bloca construcția încrederii în relație și va eroda, pentru că asta va suprima și partenerul care se va simți veșnic controlat, vinovat, reproșându-i se la nesfârșit. Și întorcându-mă la procesul acesta reparatoriu, este importantă cumva iertarea să pornească în felul acesta în relație. Riscul pe care eu l-am văzut întâmplându-se este că unul rămâne veșnic într-o poziție de minus și unul de plus. Unul rămâne pe un cal alb în care tu ai făcut asta, tu m-ai trădat tu, și ălălalt rămâne veșnic în poziția de eu trebuie să compensez, trebuie să repar ceva ce s-a întâmplat acum 5 ani. Se întâmplă asta, de altfel sunt 3 tipologii mari, le găsim și în literatura de specialitate de cupluri după experiența infidelității. Așa. Una dintre tipologii este numită chiar de Esther Perel și de Helen Fisher, de altfel se numește tipologia suferinzilor. Ei rămân împreună din disperare, din frică, din copii, din credite comune sau mai știu eu, da? Rămân împreună, însă experiența infidelității este ca o gaură neagră care îi absorbe constant, adică verificări constante, hipervigilență, reproșuri constante, da? Și este această dinamică de 1 pe plus, 1 pe minus. Da, este un dezechilibru de putere care poate să apară ca urmare a acestei experiențe a infidelității. O altă tipologie de cuplu este cea numită constructorii, Așa. Adică partenerii de cuplu înțeleg experiența, înțeleg sensul, de ce ni s-a întâmplat, cum de am ajuns aici. Aleg să rămână împreună, tot așa, pe motive complexe, pentru că au mai multe motive de a rămâne împreună decât de a se separa. Da. Infidelitatea nu mai este această gaură neagră, acest gunoi de supreș de care ne împiedicăm constant, însă nici nu se duc în a
face schimbări în relație care să le îmbunătățească realmente relația. Adică să protejeze cumva relația de a mai ajunge în alte experiențe de infidelitate. Adică cumva trec peste acest pas, a fost o experiență, ni s-a întâmplat, a fost foarte greu, suntem împreună, dar nu știm dacă o să mai cădem vreodată orba. Adică poate să existe un risc latent ca mai putea cădea în experiența infidelității, pentru că nu ne ducem neapărat să ne îngrijim sau să schimbăm lucruri în relația noastră care ne-au dus anterior în experiența asta. Iar asta duce spre cea de-a treia tipologie de cupluri care se numesc exploratorii, care cumva după experiența aceasta infidelității o transformă cumva, dacă pot spune, în această oportunitate de a crea sau de a aduce schimbări importante în relația lor, de a crea ritualuri de cuplu, de a fi atenți la nevoi, la toate lucrurile acestea, de a nu ne mai răni și tot așa. Și această experiență a infidelității, de fapt, este ei ajung câteodată să comunice lucrul acesta, este ca un mare dar pe care l-au primit, deși foarte dureros de altfel, dar care le-a făcut relația mult mai bună ulterior. Și ultima întrebare, de la Ioana. Dacă o formă de infidelitate urmată de reparare ineficientă și ne zice ea vinovatul nu-și asumă responsabilitatea sau repercursiunile, e afectată încrederea într-o manieră substanțială, dacă mai are căi de a fi depășită. Când nu mi-asum responsabilitatea, pot să fiu în această relație de cuplu care continuă, dar care este în... De suferinți, cum spui. Este în această tipologie a suferinților, în care partenerul nu-și asumă, nu crede că a greșit, nu e vina lui, e vina ta, că tu te-ai îngrășat, că tu nu te-ai epilat, că tu nu ai făcut, că n-am făcut sex, că n-am... Da. Și cumva nu mi-asum partea mea de contribuție și celălalt partener care o să se simtă nedreptățit și atunci e această dinamică în care cumva infidelitatea rămâne, cum spuneam mai devreme metaforic, această gaură neagră, acest reper care o să erodeze, sugă viața din noi și din relație. Foarte bine ai spus tu. Așa mi-a apărut. Foarte tare mulțumesc. Vreau să te invit la final să le spui oamenilor unde te găsesc dacă își doresc să lucreze cu tine, să citească lucruri de ale tale, să facă cursuri cu tine, unde te găsesc? La pagina de psihologie. Desigur. Pe site-ul paginii de psihologie există datele mele de contact, în secțiunea Caută un terapeut. Cabinetul meu de lucru este în București și sunt un terapeut care îi place să lucreze în cabinet. Mai mult decât online, deși există și această adaptare. Sunt formator în cadrul școlii noastre de formare a paginii de psihologie. De asemenea, avem proiecte de cursuri și acolo la programul de parenting și acolo ne întâlnim din rolul acesta de profesor sau de formator. Și printre toate astea ți-ai făcut timp și pentru conversația asta. Care a fost foarte valoroasă și foarte mulțumesc. Și eu îți mulțumesc și sper din inimă, oameni buni, dacă ați rămas cu noi până la final, că chiar dacă nu e cea mai la îndemână, ușoară sau dezirabilă tema, nici infidelitatea, nici pierderea nu sunt, e mai ușor când avem o hartă, e mai ușor când aflăm, iată, că există viață și după pierdere și după infidelitate. Așa că, încă o dată, îți mulțumesc. Și vouă vă mulțumesc că a stat până la final și vouă vă mulțumesc pentru întrebări și pentru participare și lui Vlad îi mulțumesc că a supraviețuit alături de noi până la final. Ne vedem, dragilor, la un episod nou. Până atunci să fiți bine! Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devino și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy,
unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.